Hei, salutare fraților, eu sunt Flaviu și bine ați revenit la un nou episod. Astăzi, după cum ați văzut și din titlu, jucăm Brawl Stars împreună cu Flavia. Salut! Da. Dar hai de la Big Game. Ultima oară o să jucăm la Big Game, bine? Să facem Brawl Ball-ul și Gen Grumble. Să nu fac facem Big Ok, Game. pe cine să iau la Brawl Ball? Nu, la Gen Grab. Stai că-ți spun, uite acum. Pe cine să iau? Pe Frank? Ia asta care ți-am zis. Ce? Jackie. Da. Haide. Eu am zis să dai la Showdown. Oh, și cu Bea, perfect. Bea sau B, se spune? Bea. Nu mai auzit. Mamă, dau Spike. Și ce contează? Da, e bun. Spike e bun rău. Mamă, și cât pe ce să mă omoare. Mamă, deci nu pot să cred. Hai că mă mor cu totul. Pierdem că le-o dat Spike. Bea. Dar dă-i mai bun Spike. E legendară totul. Și Bea e epică. Deci nu pot să fie m-a omorât. Nici o șansă. Oh, stai, haide, că mor. Are 8. Să mă omorât pe 8-bit. Uite tu, le-am dat Spike. E bine că ai dat pe tine Spike. Dacă în caz de vine aici, ne putem omorâ. Da, au venit cu 8-bit. Și Spike cu 8-bit e bun. Uite, au făcut 10. Na. Stai. Uite cum se face. Tu Spike. Nu, cred că aproape. Hop. Du-te tu. M-am pierdut. Mama mea. Nu, aș. Dacă nu lua Spike-ul, de la omoram pe Jackie și lua de la început alea 15 secunde. Stai că iau pe altcineva numită. Și Mamă, deci nu mai pot. Nu mai pot. hai că eu iau pe Colt și tu... Nociv. Hai să le invităm pe... Nu. Nu Ok. știu ce face. O să-ți dau live și vreau să joc la solo. Nu, păi stai să facem big game-ul. Hai la big game. Acum. Acum, Alege. nu merge. Am 23 de etichete, what? De când? Dar de ce nu merge? Nu știu, nu cred că merge în timp. Cred că trebuie de câte 3. Ce? Trebuie să fim câte 3. Da. Dar nu merge nici acum. La mine de ce merge? Stai că n-am dat eu live. Ok, eu joc pe 20 de etichete. Dacă te ai. 23. Joc pe 3 etichete. Dar... Spune cu cine să joc. La cât... Jessie. Ok, da. Peste câte minute câștigă robotul ăla mare? 2, cred. 2,50. 2 minute? 2 minute sau 3, nu mai știu. Ok, sper să mă dea cum se zice robul mare. La noi e o Jessie. Aoleu. Trebuie să o batem. Pe mine m-a dat. Serios? Serii. Fraților. Deci trebuie să o batem pe Jessie asta, că... Aoleu, o să fie greu. Jessie bună și am dat și pe 20 de etichete. Da, eu am dat pe 3. Bine. Și ghinion. Eu trebuie să stau mai ascuns. De 83 la noi. La voi cât ai? Stai că tu ești. Mi-a omorât tureta. Dar le-o dat Max. Nu, dar e bună. Nu mă putem bătea.
Mai avem un minut. Este de greu. Să batem, de nici jumate ne-am făcut viața. Oh! Care 5 și 8, 5 7. 5 6, ok, hai că scade. 5 4. Are la jumătate viață, dar mai avem timp puțin. Chiar foarte puțin. Jessie e bună, nu glumă. Da, aici când e la robot mare, da, e bună. Dar ce face? Pot să zic că am pierdut. Pot să zic că am câștigat. Ce crezi, eu să câștig? Flavia, ce crezi o să câștig? Nu știu. Hop, stai. Ești la 2 minute. M-a omorât. Da, la noi a trecut de 2 minute și... Cred că, da, 2 minute și 10 secunde era maximum. Am câștigat. Cred că va trebui să o înconjurăm și noi, cum faceți voi, cum fac ea cu... Am câștigat. 2 minute și 19 secunde am câștigat. 2 minute jumate. Ați câștigat? Nu, nu am pierdut. 66. Da. Mamă. Ok. Cât ți-o dat? 66. Nu, sunt ea... Rog tot pe 3. 200, cred, numai. 200? Da. Wow. Am puțin pentru 20 de etichete. 20. Tot yes. Și eu mai joc după pe 3. Știa să mă dea pe mine și... Hai Da, că să mai joci avem numai la- cu Jessie. Da, mai să îți curioasă. Da, am pierdut. 3 minute am făcut noi. 9 secunde. Le-o dea Frank și Frank 280. A, și cu 390 am. Mi-a dat. pe câte etichete? 20. Am 7 chesturi. Mai joc o dată pe 3 etichete, că atâtea mai am. Le-o dat 2 AB. Mă da pe mine! Yay! Pe câte etichete ai jucat? Ha? Pe câte etichete ai dat acum? 3! Vezi pe 3 Parcă văd pot să câștig și mă oftic. La 3 etichete te dă pe tine. Numai acum, după 10, asta nu vin. Bun după zid. Frank nu mă poate bloca. Odată ultima dată în mine, dar nu m-a blocat. Eu sunt într-un colț. Da, unii și gata, și cu tureta. Chiar o să câștig. Sau poate că nu. Asta cred că e pierdut. Ce zici? Tu ești? Da, Iară? da. Asta e pierdut meciul. Nu, încă un pic să mai rezist. Yes! Și 11 secunde! Am câștigat! Cu o secundă în plus am câștigat. Nu Cât pot, ți-o dat? nu știu. Stați așa, fraților. 63. La câte etichete? 3. Înseamnă că și mie. Tot așa. Deci dacă mai dau încă o dată pe 3, da cu Frank joc de data asta. Nu merită. Nu merită cu Frank? Cu Shelly. Nu, nu-i bună. A cine e bună? Jessie. Sau Penny. Nu Penny.
Nita e mai e bună. Da, eu pe Nita. Și eu am câștigat. Am și rang 7 pe el și am și gadget. Pe cine? Pe Nita. Oh. Rang 7 și gadget. Mm. Tot eu îs. Serios. Seriu, nu te mint, uită-te. Ce ți-o da 63 și mi-a făcut să-mi dea 70. S-au făcut aproape 3 minute. Încerc să trag de tine, să mă învăț să Eu dat 2 penny. Și eu G. 3 minute și 20. Bă, ce mă enervează tureta lui Penny. 84. Ce puțin. Ți se dă numai 63. Mă bag la un Brawl Ball. Fiind să joc la Brawl Ball. Cred că iar o să câștig. Mă bag cu Colt la Brawl Ball. Ok, fraților. Mamă, deci... Aoleu, mor. Cred că mor. Măcar să rezist încă un minut. Sau 30 de secunde. Minim până 30 de secunde să mai rezist. Dar nu rezist. Am dat gol. 100% nu rezist. De ce? Mor, am murit, am pierdut. Cu cine? Cu Nita. Nu. Serios? Cum? Nu știu. Măcar mi-a dat 5-7. Nu. Mi-a dat 5-7. Nu. Ratat. Până acum. Nu mai joc cu Nita și acum joc pe un tichet. Hai. Joc cu... nu cu 8-bit, ci cu G. Că dacă mă dă... Dacă mă dă ăla, cum se zice, robot cu Jackie, îți bun. Deci sper să nu mă mai dea robot. Nu mai dea robot. Ce bine că nu mă da robot. Pierde. Și 27 de secunde sau 27. M-a omorât tureta. I-am omorât tureta. Chiar? Mamă, deci cred că vom pierde. Dar sper că nu. Și am 9 Brawl Box-uri. Bravo. Hai că mai bag un gen, cred că am 9 starturi și mai nu de unul. Adică peste... Chiar? Atunci nu avem.
2 ore și Ok, mamă, deci am pierdut. Nici o șansă. Da, am pierdut. Nimic, că o lua Jesse. N-am drept să trag asta. O să iau pe partea asta. O să țin ultimata. De lângă ea. O trag. Aia o să trag. 2 minute 36 până acum. 7, 38, 39, 40. Deja că reziste 3 minute. Măcar să-l omor eu. Deci am pierdut. Am pierdut. 3 minute și Firar. Hai. Deci nu cred. Un bul îi bossul. Pierdem cu bul. Mai are în viață. Și 30. Câștigat. Câștigat. Am 4 power-up. Bun și fraților, dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să dați un like, un share, un subscribe. Pa, pa! Da!